Prietenii mei mi-au spus de un demon, supranumit Zalgo, care își face apariția pe internet. Zalgo mai este și un demon al morții și distrugerii. Ei mi-au spus că îl pot găsi pe Omegle și în benzile desenate cu Garfield și are un scris puțin mai ciudat. Un exemplu ar fi acesta. Pe benzi desenate nu mă uitam, dar pe Omegle stăteam mult și nu puteam să nu mai stau. Într-o noapte am intrat pe Omegle și erau mulți fără web, dar la o persoană nu era negru, ci un fel de roșu sau vișiniu. Și am primit în același timp un text complicat, dar cu alt mesaj. Dintr-o dată, monitorul se oprește și când îl deschid, eram pe desktop, dar nu aveam niciun program, doar o poză cu 4 prieteni decapitați și în spate un demon, iar pe un colț al ecranului scria Zalgo. Eram speriat, poza era prea bine editată. Nu sunt toți cei 4 prieteni, dar degeaba. Când mă uitam atent, am văzut tabloul din camera mea. Când mă întorc, îi văd pe cei 4 prieteni, dar doar capurile lor pe patul meu. Eram speriat, pentru că știam că și Zalgo e în cameră. Aud un țipă din bucătărie. Tatăl meu era decapitat și avea capul în cuptor, iar capul mamei mele era în coșul de gunoi. De atunci am fugit de acasă și nu m-am întors nici până azi.